Bună ziua, frumoși mei lei, bine ne vedem, dragii mei, ne revedem. Astăzi vom vorbi despre bani, sănătate, iubire, pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în leu. Vom începe ca de obicei cu iubirea, pentru cei care aveți o relație, să vedem care este energia, să spunem așa, care acompaniază această perioadă, iunie-iulie, pentru voi pe plan sentimental. În descriere o să vă las minutul exact pentru fiecare dintre voi, așadar mergeți și căutați categoria din care faceți parte și apoi, sau dacă vă interesează doar banii și sănătatea, mergeți direct acolo. Hai să vedem, lei mei frumoși, cei care aveți o relație, să vedem care este atmosfera, care este energia în această perioadă pentru voi. 7 de bâte, 5 de spade, eremitul. Foarte interesant. Poate fi o perioadă în care probabil vor avea loc discuții contradictorii, poate mici certuri sau mari certuri pentru faptul că unul încearcă să protejeze această relație, celălalt mai repede e absent din relație decât să facă ceva în ea. O atmosferă tensionată, aș spune, care probabil ar trebui cumva limitată, adică e ca și cum dacă vă veți regăsi, pentru că nu are cum să fie pentru toată lumea, dragii mei, dacă vă regăsiți într-o energie din asta așa vulcanică, agitație interioară, pentru că cinciul de spade ne vorbește despre o luptă sau, mă rog, un război, să zicem așa, da, se iscă un război, ne enervăm foarte repede, ne spunem multe lucruri și unul și celălalt. Dacă vă regăsiți în așa ceva, 7 de bâte, ca și cum vă spune stop, ajunge, nu mai insistați. Luați-vă cumva o pauză, îmi vine să zic, cu eremitul și meditați un pic. De ce? De ce tot continuați cu tensiuni? De ce tot continuați aici fiecare cu, nu știu, fiecare pune gaz pe foc, îmi vine să spun, într-un fel sau altul. E moment de introspecție, e moment de stop, hai să ne oprim și să vedem de ce, Doamne iartă-mă, stăm și ne tot certăm ca chiorii. Cam asta simt să spun, dragii mei, nu știu, îmi pare rău să zic, dar na, am avut un comentariu la Leu, nu știu dacă era o femeie sau un bărbat, care a zis că numai dezastre și oror văd aici la Leu. Da, eu nu ale cărțile, după cum puteți vedea, le lăsăm să vedem ce vor ele să ne spună aici, dragii mei. Cam asta continuăm cu oror, dacă vreți, la voi. Ia uite. Forța 3 de spade și 10 de bâte. Mie vine să spun, încercați să nu mai controlați nimic, pentru că aici e vorba despre mult control, mult teritoriu, mult ego ar putea să fie. Poate din partea amândorura sau poate doar unul singur este mult mai are un caracter foarte puternic și e ca și cum vrea să aibă într-un fel sau altul dreptate, își menține punctul de vedere aici. Dacă tensiunile sunt unele repetitive cu cinciul ăsta de spade și, după cum am spus, eremitul ne zice retrageți-vă, puneți mâna și gândiți-vă ce faceți fiecare dintre voi, de ce nu se mai termină războiul dintre voi doi. În loc de a controla, e vorba de a păstra cumva sub control, a controla situația să fie ca tine sau ca celălalt, poate este cu ego-ul foarte mare, încercați să mențineți sub control ego-ul, da? Să țineți sub control energia agresivă, pentru că aici avem energie agresive, da? Energiile agresive sau certurile pot fi, îmi vine să spun, cumva să se bage degetul în rană. Toate
certurile pe care le aveți, le-ați avut și probabil le veți avea și în această lună, atenție, pentru că aici e o continuitate. Dacă nu facem introspecția, să medităm, să vedem ce Dumnezeu avem aici, de ne tot certăm și nu ținem sub control, în frâu, nu ținem în frâu ego-ul ăla, aici vorbim despre băgăm degetul în rană și ne facem din ce în ce mai rău. Nu facem decât să încărcăm relația asta și mai punem în cârcă și mai mult și mai mult și mai mult până se face atât de grea încât la un moment dat ne îngenunchează. Aici e nevoie un pic de un stop, îmi vine să zic. Stop joc, leu. Ajunge. Retrage-te din luptă. Fii tu cel care aruncă armele. Nu mai atâța tu lucrurile. Dacă celălalt este cel agresiv, să zicem așa, sau cel care sare de fund în sus primul, fii tu cel care îi impune aici niște limite și spune gata, nu-ți mai permit să mai tot vii mereu cu aceeași poveste, să mă, nu știu, să mă atât, să mă provoci, să... Există o situație de atâțare, nu știu dacă este, hai să spunem așa, mutuală, da, între... E de ajuns să sară unul, că celălalt sare și el, deci aici nimeni nu-și ține în frâu atitudinea, nimeni nu-și ține în frâu ieșirile, ego-ul și așa mai departe. Și nu ne dăm seama cât de mult rău ne facem, de fapt, reciproc. Cam asta văd aici, eu îmi pare rău de ororul pe care îl văd din nou, sau oroarea pe care o văd din nou. Nu e pentru doamna care mi-a scris, da, doamnă? Nu e pentru noastră. Căutați altceva în altă parte. Moartea, 10 de monede, 9 de monede. La capătul cărților avem rege de bâte. Pentru unii dintre voi, tot războiul ăsta are un sens sau are un scop. Unii dintre voi vreți să vă recuperați armonia, dar vreți să vă recuperați armonia impunând într-un fel sau altul respectul. Nu câștigându-vi-l. Aici este probabil pe o parte cheia, să zicem, la cel puțin la unul dintre voi. Moartea ne spune, din nou, moartea este pe aceeași diagonală cu treiul de spade și cu eremitul. Dacă ne retragem și facem introspecția, să vedem, băi, cu ce atât și eu, de ce mă las să mă încingă ălălaltul, adică să mă încălzească așa, să mă apuc ce furia și pe mine. Și fac introspecția asta și îmi dau seama că și eu îi fac rău celuilalt, vrând, nevrând, ne facem rău, atunci în noi se dă un fel de moarte aduce în același timp schimbare radicală, pentru că vedem, în sfârșit vedem, băi, stai puțin, că ia uite că și eu fac rău de fapt, nu doar celălalt îmi face mie, da? În momentul în care se conștientizează răul pe care ni-l facem, voit sau fără voie, atunci încep să se transforme lucrurile, atunci încep să devină reală lupta pentru care ne tot... lupta, mă rog. Motivul pentru care ne luptăm. Pentru că vrem să ne reînchegăm aici relația. Dar o facem într-un mod greșit. O facem într-un mod de lupte de putere ar putea să fie aici. Care pe care? Care rezistă mai mult să îi se pună în cârcă? Care rezistă mai mult în tensiune? Care rezistă mai mult la loviturile sub centură? Da, aici chiar văd oror. Chiar văd. Îmi pare rău să zic. Scopul este să se îmbunătățească relația. N-aș spune că nu se îmbunătățește sau că nu are potențial să se îmbunătățească, decât dacă poate ajunge să se îmbunătățească doar dacă ne trezim odată și începem să facem lucrurile diferit. Să facem schimbări în cu ce vin și eu să bag degetul în rană. Cu ce particip și eu la lupta asta de putere? De ce suntem atât de egocentrici amândoi? Sau
egoiști sau poate fi orice, narcisiști. Aici avem toate tacâmurile, da? Sau mă rog, tot tacâmul, pardon. Avem la capătul cărților, ia uite ce frumos, 7 de spade, rege de bâte. Egoistul, avem aici figura egoistului. Nu știu dacă ești tu sau dacă e celălalt, nu are importanță, nu trebuie să știu eu, voi știți. Care este scopul? Care este interesul acestui comportament? Ca să ți se umfle, să fii mândru de tine și să zici, în sfârșit a făcut ca mine, în sfârșit am rezolvat în felul în care eu vroiam să rezolv lucrurile. Întreabă-te care e scopul de fapt, pentru că pare că lupta se dă în a rezolva sau a vindeca o problemă pe care o aveți, dar nu aveți cum să o vindecați, o adânciți din ce în ce mai tare, da? Neajungând la concluzia pe care de fapt voi vă doriți în această relație. Voi vreți să fie totul la fel ca înainte sau poate, de ce nu, să ne repunem relația pe picioare. Însă atitudinea este greșită, mie asta îmi vine să zic aici, îmi pare rău, dragii mei, din cauza că cineva este foarte interesat ca lucrurile să iasă așa cum vrea, pentru că vrea să-și satisfacă proporția de ego, că lucrurile s-au făcut cum a vrut el. Atâta timp cât trăim în ego, eu, din experiența mea de viață și din punctul meu de vedere, nu se va rezolva nimic. Dacă nu conștientizăm că ne luptăm ca chiorii și ne dăm cap în cap pentru că fiecare o ține pe a lui, degeaba vrem ca lucrurile să se schimbe și să devină totul, să se așeze din nou structura în această relație, dacă nu ne schimbăm atitudinea. Nu pot să zic altceva, îmi pare rău, dragii mei, asta e. Aștept să văd comentariile, nu mai am altceva pentru voi. Trecem la cei singuri, să vedem, să sperăm că nu avem horror pe aici. Lei, cei singuri. Burlaci sau separați, dragii mei, iunie-iulie, iubire pentru voi, să vedem ce se arată în această perioadă. Da. Începem. Magicianul, wow. Pași de cupe. Regină de spade. Dacă nu ai pe nimeni la orizont în momentul de față, ești pe punctul de a manifesta o persoană care să-ți iasă în cale, să spunem așa. Atenție la ce fel de persoană vrei să manifesti, pentru că unii dintre voi, într-un mod foarte, hai să spunem așa, mental, foarte, hai să zicem, clar, într-o mentalitate foarte clară, știți cum vreți să fie persoana cu care v-ați dori să aveți o relație. Vreți să fie o persoană romantică, o persoană deschisă din punct de vedere emoțional, vreți să fie o persoană atentă la detalii, îmi vine în minte fraza cunoscător al frumosului, nu știu de ce îmi vine, pentru cine e, nu știu. Atenție la acest aspect, pentru că tot ce-ți dorești poți manifesta în această perioadă. Poți manifesta această persoană. Tu o manifesti într-un mod pragmatic, să zici așa, îți zici ție, nu știu, universule, vreau acest tip de persoană. Dar dacă ne uităm atent aici, tu ești cu spatele la această persoană. Ce vrea să-mi spună asta? Că probabil în momentul în care vei avea această persoană, în care se va manifesta fizic în viața ta această persoană, nu îți va conveni. Atenție deci la ce vrei să manifesti, gândește-te bine ce fel de tipar de persoană vrei lângă tine, pentru că e posibil să ai puterea să o aduci, să se materializeze în viața ta, dar după aia
să o respingi pentru că ceva nu ți va plăcea la ea. Probabil că nu ai ținut cont de faptul că ar putea să fie o persoană infantilă sau o persoană care se îndrăgostește foarte repede și nu prea are stabilitate, să zicem așa, într-o relație. Sau nu este interesat să aibă o stabilitate în relație. Acum, pentru alții dintre voi, îmi vine să spun că ai încredere îndeajuns de multă în tine, încât să începi să te deschizi din punct de vedere emoțional înspre a cunoaște persoane noi. Doar că încearcă să observi la tine că ești foarte critic. Încearcă să observi la tine că te uiți la toate amănuntele și ai niște fixații și spui asta nu-mi place că e nu știu cum, asta nu-mi place că are nu știu ce sau că nu are nu știu ce. Aici e foarte multă critică în Regina de Spade. Atenție la acest aspect, da? Împăratul. Trei de spade și la voi. Începem cu hororul și la voi. Și avem 4 de băți. Foarte interesant. Există pentru unii dintre voi o rană care încă nu s-a vindecat din partea unei persoane foarte, mie vine să spun șarmante, nu știu de ce îmi vine șarmant. Poate ați avut o relație serioasă cu persoana asta, avem aici un 4 de bâte, ați avut chiar, de ce nu ați fost logodiți, probabil, sau cel puțin trăiați împreună în aceeași casă, dar probabil că persoana asta era o persoană de genul, nu era statornică, dădea impresia că poți să faci ceva, să consolidezi ceva, să ai ceva foarte serios, dar s-a dovedit a nu fi. Te-a dezamăgit foarte tare. Acum că ea era cu capul în nori și era așa din floare în floare, ori era genul de persoană care întotdeauna avea vorbele cu el, magicianul prezent aici între pajul de cupe și împărat. Îmi lasă impresia că avea cumva două, ca și cum avea două personalități. Era când foarte dur, da, foarte dur și făcea destul de mult rău, aș spune, dezamăgea foarte tare sau rănea foarte tare, și apoi avea o altă parte dulce în el care venea spășit și îți cerea iertare și la tine încă este prezentă această rană, nu s-a vindecat. În afară de faptul că nu este vindecată această rană, faptul că tu într-adevăr îți dorești aici să manifesti o persoană sau cel puțin îți dorești să te deschizi din punct de vedere emoțional, făcând-o într-un mod pragmatic în care zici, da, ok, nu mai vreau o persoană cu putere sau autoritar în viața mea, vreau o persoană așa. O prefer mai prostănacă, cum ar veni, decât să fie unul de ăsta așa care îmi rupe oasele, mai bine prefer unul de ăsta așa mai inocent, da? Pe care eu să pot să-l domin într-un fel sau altul. Da. N-aș spune că este cea mai bună cale să alegi să manifesti acest gen de persoană, pentru că devii tu cel posesiv și controlator și devii tu cel care vei face foarte mult rău, îmi vine să spun. Nu este pentru că tu vrei să se întâmple asta, să-i faci rău celuilalt, ci este pur și simplu pentru că întotdeauna când unul e mai puternic și unul e mai slab, da, aici avem două figuri foarte, foarte puternice, critice, și celălalt așa se face mic și inocent, da, sau vulnerabil mai repede, nu inocent. Când se face mai vulnerabil sau este mai vulnerabil decât noi, atunci durerea o provoacă cel care are puterea asupra celuilalt, nu invers. Nu este ceva voit, nu tu alegi să-i faci rău celuilalt, ci pur și simplu celălalt se va simți rănit din cauza că tu ai controlul sau ești singurul care are controlul asupra
relației, asupra încotro merge respectiva relație. Va fi tot cu suferință, într-un cuvânt. 4 de cupe, cavaler de monede și 4 de monede. Da, avem 3 de 4 aici. Moartea la capătul cărților, dragii mei. Eu cred că mulți dintre ei singuri, mă rog, separați, burlaci și așa mai departe, divorțați, s-au schimbat foarte mult în interiorul lor. Dar n-aș spune că s-au schimbat într-un mod echilibrat sau armonic. Nu. Au devenit mai mofturoși, îmi vine să spun, au devenit mai nesatisfăcuți cu orice persoană intră în viața lor, au devenit critici, reci, cumva nu mai fac niciun efort să demonstreze ceva, așteaptă doar de la celălalt să vină să demonstreze. Au devenit rigizi, autoritari, pentru că încă mai păstrează această mare dezamăgire sau rană ce-o fie de la ultima persoană din viața lor. Ar trebui să ne dea de gândit ce schimbare radicală observi la tine de la această relație care te-a rupt cumva, ți-a rupt inima în două. Că a fost ultima relație, că a fost o altă relație de nu știu câți ani, nu contează. Unde tu ai suferit cel mai mult și încă nu s-a vindecat rana aia. Unde? Uite-te bine și vezi ce a schimbat în tine atât de tare, pentru că eu ce văd aici o schimbare foarte, foarte mare. Leul este într-adevăr o persoană foarte solară, dominantă, are nevoie să fie în centrul atenției, dar leul are o inimă foarte mare și aici nu mai vedem o inimă, aici vedem o inimă ruptă încă e ruptă. Văd pragmatism foarte mult în tine și văd foarte multă rigiditate. Nu încerca să-ți calculezi următoarea relație pe care o vei avea. Nu încerca să să-ți faci nicio strategie de cum vrei să fie celălalt, să fie sub papucul tău, ceva de genul, pentru că aici e foarte mult control, da? Deci foarte mult control. Aici, uite, deci ăsta e foarte mult control. Toate cărțile ne vorbesc despre control. Mie vine să zic că da, o să rămân fără voce la voi. Îmi vine să zic că ar trebui să faci eforturi foarte mari analizându-te, să vezi de ce te-ai transformat îmi vine să zic aceeași persoană care ți-a făcut acel rău. Practic ai preluat de la el comportamentul controlator, obsesiv într-un fel sau altul aici și cu 4 ăsta de monede, dominant, poate tiranic în anumite ocazii. Întreabă-te de ce ai ajuns, analizează-te și fă ceva. Fă ceva pentru că e păcat aici, nu pot să zic altceva. Orice persoană ar intra în viața ta în această perioadă va fi rănită de tine sau
De ce spun de tine? Atenție, eu trebuie să explic acest aspect, pentru că după aia iară văd comentarii care zic că, vezi, Doamne, sunt eu negativă. Toate cărțile îmi indică faptul că tu ești persoana asta rece. Pentru că sunt așezate așa, primele 3 cărți au ieșit în secvența asta. Eu nu pot să spun că tu ești cel vulnerabil, pentru că dacă tu te deschizi din punct de vedere emoțional, că ai mai multă încredere în tine, mie mi-arată că e un fel de joc iluzoriu cu magicianul, încât hai că mă prefac și eu că sunt deschis ca să cunosc pe cineva, dar până îl cunosc și ajunge în mrejele mele, pentru că după aia încep să scot sabia, încep să scot săgețile și să fiu critic. Nu pot să spun că tu vei cunoaște un magician care va profita de inocența ta și așa, pentru că o am pe regina de spade aici. Dacă era așa, atunci ziceam, da, vezi că o să cunoști un magician care o să te facă de cap, care probabil tu o să observi anumite comportamente care nu-ți plac la această persoană, dar totuși o să pui botul la vrăjală. Asta era interpretarea dacă erau cărțile așa. Dar eu nu pot spune asta, pentru că mi s-au așezat așa cărțile. Așadar, pentru mine, tu ești regina de spade. Și răul îl vei face tu. Și de-aia vorbim aici despre nu lăsa pe nimeni să te transforme într-un monstru care și-a bătut joc de tine și tu să-ți bagi joc de alții la rândul tău. Pentru că la tine probabil este inconștient comportamentul. Fă ceva. În momentul în care tu vezi că ești cel controlator, gelos, posesiv, vrei să fie ca tine, nu-ți convine oricum nimic, pentru că aici avem foarte multă critică, pentru că sunt capricios sau nu-mi convine nimic sau nu-mi convin anumite lucruri, dar le scot foarte mult în evidență aici și îl fac varză pe celălalt, aici trebuie să-ți dea de gândit și analiza e pe tine, nu pe celălalt. Îmi pare rău, dragii mei, aveți toată puterea să manifestați pe cineva în viața voastră, dar pare că aici veți manifesta pe cineva foarte inocent căruia îi veți rupe inima. E ca și cum din victimă, tu ai fost o victimă, cândva ai devenit agresor. Nu? Îmi pare rău, nespus de rău. Eu iubesc zodia leului, am crescut cu o leoaică în casă, întotdeauna am repetat, mama mea e leu, eu știu ce înseamnă să fii un leu sau să trăiești lângă un leu, așadar nu pot să zic altceva. Hai să vedem pe planul financiar, material, ce se întâmplă cu bănuții și sănătatea pentru voi, dragii mei, în această perioadă. Să respirăm un pic, să ne descotorosim de energiile negative pe care le-am văzut în celelalte etalări și hai să vedem. Doi de spade, 3 de bâte, 8 de monede, din punct de vedere financiar îmi lasă impresia că există un blocaj pe care ori tu îl provoci, ori este provocat pentru că ești căzut din punct de vedere emoțional într-un fel sau altul. Un fel de blocaj al finanțelor sau un fel de blocaj în a putea vedea ce va fi cumva pe viitor. E ca și cum tu încerci să vizualizezi cum o să fie, dar nu poți. E ca și cum ești legat la ochi, că e propria ta frică, da? Avem multă emoție în doiul de spade. Frica că nu o să fie viitorul așa cum tu îți dorești.
Sau poate fi pur și simplu energia blocantă în momentul ăsta pentru a se putea mișca ceva în următoarea perioadă pe plan financiar. Aș spune în principiu că tu amâni să iei o decizie în legătură cu o mutare, cu o plecare, că e părăsirea unui loc de muncă, că este o plecare în străinătate pentru alții dintre voi. Aici avem o amestecătură între ambele lucruri. Dacă vrei să pleci în străinătate, aici va trebui probabil să faci destul de multe eforturi să ieși din zona cunoscută, din zona de confort și să observi că tu ești cel care amână să nu plece. Dacă nu vorbim despre o plecare în străinătate și vorbim despre încerc să vizualizez sau încerc să îmi dau seama cum ar fi dacă aș pleca de la locul ăsta de muncă, da? Să mă mut la altul, atunci ar trebui să faci eforturi să accepti, pentru că Deiul de Spade nu acceptă. Acceptă că probabil ceea ce îți dorești, într-un mod inconștient, este să pleci de unde ești, dar nu o faci. Trei de spade a fost prezent la fiecare categorie de la lei. 4 de bute și as de bute. Eu aș spune că este doar un fel de protecție, că aici cred că îți este frică de eșec. Nu știu dacă este frică să nu te simți vinovat după aia într-un fel sau altul, că ai luat decizia incorrectă pentru tine sau îți este frică să nu dai greș cu decizia pe care o iei. Acum, dacă tu îți dai voie, nu știu, să fii realist, să privești un pic așa și să zici, băi, eu vreau altceva pentru viitorul meu, o să fac eforturi să-mi împlinesc visul ăsta a viitorului luminos pe plan financiar. Nu contează unde vrei să ajungi, aici fiecare cu dorința lui pe plan financiar. Ideea este dacă eu vreau ceva, conștientizez că trebuie să fac niște eforturi, nu mai amân aici, dar în continuare amâni pentru că ți-e frică să nu fie greșită decizia pe care o iei. Eu din ce observ aici, greșită nu este și nu va fi. Și chiar dacă va fi un eșec, va fi pentru ca tu să poți, probabil, experimenta altceva decât zona asta cunoscută în care te complaci, chiar dacă poate nu ți este bine. Din punct de vedere financiar, pentru unii dintre voi, nu pentru toată lumea, vine să spun că unii faceți eforturi să supraviețuiți. Da. Doar pentru că vă e frică să vă îndreptați privirea sau vă e frică să depuneți, sau să asumați mai bine, să vă asumați un risc în a vă pune pe picioare singuri pe plan financiar. Aici avem un nou început pentru unii dintre voi. Da, e vorba despre o mutare, aici nu e vorba despre, nu știu, cum aici la mine, da, stau în Spania, aici vreau să fie local, în cartierul sau în orașul în care locuiesc, aici vreau să fie locul meu de muncă. Nu, aici implică o mutare, o schimbare de casă, o mutare. Poate fi peste ape pentru unii dintre voi. Aici avem ape, depărtare, deci e o călătorie lungă, o mutare nu are cum să fie. De aia probabil că decizia este greu de luat pentru unii dintre voi. Dar avem un nou început. 5 de bâte, turnul și 8 de cupe. Lupta asta pentru supraviețuire, vine să spun din punct de vedere financiar, nu provoacă decât stări de agitație în tine. E ca și cum tu ești foarte conștient aici cu turnul, avem 9 de monede, ești foarte conștient că nu mai funcționează lucrurile cum funcționau odată. Indiferent că tu încă ești acolo unde ești, nu ți-e bine unde ești, dar totul e un haos. Și ai foarte mult chef. Ai foarte mult chef să te rupi de haosul ăsta. Doar că amâni
amâni pentru că ți-e frică să nu cazi din lac în puț, îmi vine să zic. Ești o persoană independentă. Ești o persoană care are foarte multe resurse. Ești o persoană care ești foarte dedicată la locul de muncă. Ești o persoană cu o viziune foarte amplă, dar cu o frică de eșec foarte mare. Aici nu cred că e vorba despre a da o altă șansă, să zicem așa, jobului pe care îl ai sau situației financiare pe care o ai în momentul de față. Totul duce înspre optul de cupe. Dacă vorbim despre un loc de muncă, tu ești într-un loc de muncă unde oricum nu ești bine. Da? Deci, doar pentru cei care vor regăsi, dragii mei. Dacă nu rezonează cu tine, nu mai te uita la acest video. Nu ești deloc bine acolo unde ești. E competiție, e hărmălaie, pot fi bârfe, poate fi, nu știu, orice, numai bine nu e. Da? Dar, fiind cumva zona cunoscută, frica de eșec este foarte mare, așadar rămâi acolo în zona aia, indiferent de circunstanțe și de situație. Situația este una care stă să pice, da? Stă să se prăbușească acolo. Ai foarte mult chef să pleci de acolo, deci tu ai chef să trântești ușa după tine, ca să ne înțelegem. Că o să-ți dai voie sau nu o să-ți dai voie, depinde foarte mult de încrederea sau de ce crezi tu că meriți. Pentru că dacă tu aici îți cunoști valoarea și știi că trăiești la munca asta într-un haos, unde oricum mai răpțin și se duce la vale toată firma, îmi vine să zic, poate n-ar strica să te destupi la ochi, să te dezlegi la ochi, să te trezești cumva și tu aici și să te pui în valoare și să zici, băi, stai puțin, păi eu de ce stau în haosul ăsta? Când eu aș putea să mă deschid, să-mi deschid orizonturile și să-mi dau seama că dacă plec în altă parte ar putea să fie mult mai bine pentru mine, pentru că eu sunt o persoană dedicată. E vorba de a-ți spune ție, eu ce merit, să stau aici în haosul ăsta sau merit să plec și să-mi caut? Pentru că voi putea face față. Și atunci când încă există frica de eșec și chiar dacă există, nu știu, grija zilei de mâine, să zicem așa, dar rămân aici convins în forțele mele, cred în mine și cred în forțele mele și în dedicația mea la locul de muncă, știu că voi putea să mă repun pe picioare foarte repede. Da? Există o energie în care ți se spune să fii optimist și încrezător în tine. Nu mai da șanse peste șanse acestui loc de muncă unde este haos și în care tu ți-ai dori așa să trântești ușa după tine și să arunci și cu oalele după ea. Ca să glumim un pic, da? Deci aici despre asta e vorba, dragii mei. Îmi pare rău ce să zic, nu, da, nu am. Dar nu e o etalare, aici nu vorbim despre o etalare complicată din punct de vedere financiar. Situația ta este complicată pentru că tu te simți legat cumva la mâini și la picioare și în tine se produce haosul pentru că ți-e frică să iei o decizie, ți-e frică de să nu pierzi ce ai în momentul de față. Din punct de vedere al sănătății, cum stai cu depresia? Întreb. Cum stai cu partea emoțională? Pentru că aici văd o prăbușire emoțională în tine. Știi că ești în prag de depresie sau știi că ești
predispus să ai nervi în pionieze, îmi vine să spun aici. Cred că are legătură, pentru unii dintre voi are legătură cu probleme care se întâmplă în relația voastră sau în casa voastră, da? Sau, de ce nu, în relațiile de prietenie. Pentru unii dintre voi stresul este unul foarte mare, legat de anumite persoane din jurul vostru. Pot fi aici, nu știu, nu ne mai înțelegem între noi, nu ne mai înțelegem vecin cu vecin, frate cu frate, nu știu, părinte cu copil. Este un haos în noi, în familia noastră, o tensiune foarte mare. Aici putem să vorbim pentru unii dintre voi de probleme cu inima, tensiunea mare, nu știu, oase rupte, mare grijă, pentru că aici predispoziția, pentru că nu mai suntem atenți în momentul în care avem un stres atât de mare, atât de parcă nu se mai termină revoltele în viața ta, ești tot timpul cu nervi în pionieze și ești pe punctul de a exploda și tu nu-ți dai seama când poți să te lovești, când poți să-ți rupi o mână, un picior, nu știu, dacă mergi cu mașina, ai grijă, dar nu e vorba despre accidente de mașină aici, e vorba despre oase rupte, așa, pentru că nu mă uit. Nu mă uit pentru că nu mai văd. De atât de mult stres ce am, nu mai văd. Nici pe unde merg, calc, strâmb, cad într-o canalizare, habar n-am, chestii de genul ăsta tâmpite, da? Mare grijă, dragii mei, încercați să fiți foarte, foarte atenți în perioada asta, pentru că tensiunile parcă sunt legate de ce se întâmplă ori în relația cu partenerul, ori cu familia, ațățare, bârfe aici, care vă pun la încercare nervii, da? Și ar putea să ajungă unii dintre voi probabil să aveți niște accidente domestice, îmi vine să zic. Nu aș putea să spun aici că e vorba despre cine știe ce probleme de sănătate. Sunt foarte fizice ce văd aici. Oase rupte, atenție la revolte de-astea, nu săriți la gât la nimeni să vă luați la harță cu nimeni, să vă luați de guler, pentru că este o energie în aer tensionată, da? Pentru că ar putea să iasă cu un mare scandal și unii dintre voi să fiți implicați în chestii de genul ăsta și are legătură cu neamurile sau are legătură cu, nu știu, dragii mei, prieteni și așa mai departe. Încercați să mențineți cât puteți de mult, să faceți eforturi cât de mari puteți, să țineți în frâu energia asta de foc, pentru că e posibil, după cum am zis, e ca și cum aici se spune, dacă vezi că ești ațățat, provocat să intri într-o bătaie, de exemplu, într-un grup cu mai multe persoane, evită, aici 8 de cupece, ești de acolo. Nu intra în joc, nu, pleacă, pur și simplu. Nu te băga în luptele altora, parcă, zice, pentru că o să ieși tu cu oase rupte de acolo. Nu pot să spun că e altceva mai grav. Nu știu dacă unii dintre voi poate sunteți cumva așa, sănătatea este un pic în cuie, hai să spunem așa. Unii dintre voi ar putea să mă asculte chiar de la spital, cu 4 de bute aici. Ar putea să fie pentru unii dintre voi că vi se dă o veste nașpa din punct de vedere al sănătății, dar are legătură cu tensiunea. Dragii mei, totul e legătură cu tensiunea. Nervii, trebuie să-i stăpâniți aici. Sau trebuie să învățați, să acceptați că sunteți o persoană agitată, nervoasă, tot timpul săriți de fund în sus și așa mai departe și că trebuie să deschideți ochii aici, că ți afectezi sănătatea și o să faci infart într-o zi. Pentru că tu nu reușești să ții aici sub control. E posibil ca unii trebuie să fiți la spital deja, da? Și să poate vă dați seama că
Dacă ați ajuns să fiți la spital ca să vă pună, ce știu, un bypass sau alte chestii, ar trebui să vă dea de gândit, ar trebui să vă treziți, să vă dați seama că trebuie să începeți să vă calmați și să începeți să dați așa cumva la fund toate problemele astea atât de tragice, că tampouă sunt tragice, e o chestie de nu pot, domne, să tac din gură dacă mă ațăță cineva. Dar uite că în curând o să-ți dea ție un infart pentru că tu nu ignori persoanele astea care sunt așa ațățătoare. Vezi de treaba ta, du-te de acolo, nu mai intra în poveștile altora. De ce trebuie să fii tu cel care intră mereu în scandal, în primul scandal, dacă vede doi că se bat pe stradă, tu ești ăla care se bagă și tot tu ești acolo cu nervi și așa și te duci tu după aia la spital că-ți bate inima prea tare. Nu știu, zic și eu, dragii mei, na, nu e pentru toată lumea. Cei care știți că sunteți așa, aveți așa focul ăsta de a nu vă băga. Cam astea sunt avertizările. Nu pot să zic altceva. Uf, oror. De data asta chiar că horror a ieșit la lei. Îmi pare rău, dragă doamnă. Probabil că am rămas aici cu gândul ăsta la horror și uite că un horror foarte interesant a ieșit pe la voi. Îmi pare rău. Nu mai am altceva. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.